nou pe acest canal, eu sunt Coco. Da, și suntem aici să mergem în parc. Suntem aici cu... cum te cheamă pe YouTube? Lucian Gaming, mă cheamă! Da. Se cheamă, da, pe YouTube, ok. Uitați-ne să vedem ce dă. Da, îl cheamă Mateo, Legendary. Cheamă Mateo XX. Aici, ok. Da, deci, abonați-vă la mine, mai ales la mine, la el. Mai ales la mine. Ale la mine, că eu am content de calitate. Am Am aproape 20 de abonați, deci las. Minte, am 23. Puh! minte și Eu am scuipă, 7. nesimțitul. Aici. Hai, fă, fă, la. Nu stau. Ok, și vreau să-mi scrieți în ce sau... nu știu ce. Sunt țigane, uite. Hii! Chiar vrei? Hii, nu știu.